Arena Națională, București, aici unde istoria și fotbalul se întâlnesc și nasc o emoție extraordinară. Suntem în fața peste 50.000 de fani români veniți să vadă la lucru o națională care a bucurat milioane de oameni, ne-a arătat ce înseamnă excelența în sport și ne-a arătat că se poate, ne-a arătat că putem să fim alături de marile forțe ale fotbalului mondial. Suntem Cristi Petre și Ion Alexandru, suntem onorați să fim alături de dumneavoastră în această seară memorabilă pe Arena Națională. Da, este un privilegiu, într-adevăr, să comentăm pe acești jucători magnifici care au scris istorie pentru fotbalul nostru, pentru România. Acum fix 3 decenii. Deci este un jubileu. Acum 3 decenii în Statele Unite ale Americii. Ne aducem aminte de celebrele partide cu argentinienii, cu colombienii, de meciurile de la Pasadena, jucate în fața peste 90.000 de oameni. Sunt puțin peste 50.000 de oameni în tribună în această seară, dar senzația este că sunt aproape 100.000 ca în America. E o atmosferă fabuloasă, este o atmosferă pe care această generație nu a avut privilegiul să o aibă în acei ani. Atunci nu aveam un stadion atât de frumos, atunci nu aveam un public atât de cald. Și iată, publicul, acești oameni, milioane și milioane de oameni se bucură alături de Naționala de Aur a României, o echipă care a reușit să arate lumii că România există pe plan mondial din punct de vedere fotbalistic și nu doar atât, performează, arată ca o echipă, arată că știm cu adevărat ce înseamnă să fii în elita fotbalului mondial. Astăzi este despre ei, astăzi este despre performanță în sport, astăzi este despre generația de aur a României.
oastea e creștină, deviza-i libertate și scopul ei preasfânt, și scopul ei preasfânt. Murim mai bine în luptă cu glorie deplină decât să fim sclavi iarăși în vechiul nostru pământ, în vechiul nostru pământ. Murim mai bine în luptă cu glorie deplină decât să fim sclavi iarăși în vechiul nostru pământ, în vechiul nostru pământ. Deșteaptă-te, române, din tot sufletul de peste 50.000 de oameni și de către eroi acestei serii. L-am văzut foarte emoționat pe Florin Răducioiu, l-am văzut foarte emoționat pe Gică Hagi. El este și în această seară capitanul naționalei României. Da, și eu am văzut emoție pe echipul tuturor jucătorilor noștri. Cu siguranță și-au adus aminte ce au realizat, spuneam, pentru România acum 3 decenii. Iată cum arată formula de start. Prună în poartă Petrescu, băiatul lui Prodan, pentru că este și un moment de aducere aminte. E un meci în memoria Didi Prodan, Belodedi și Dorinel Montanu, pe fund Sabău, Lupescu, Popescu și Dumitrescu la mijloc, în față Răducioiu și simbolul acestei generații, Gică Hagi. Da, am văzut și rezervele acestei echipe, niște rezerve cu adevărat speciale și sunt sigur că toți, absolut toți jucătorii care sunt pe acea foaie de rezerve va avea posibilitatea să fie, bineînțeles, alături de acest spectacol extraordinar. Vom avea foarte multe schimbări, vom avea 2 reprize acte 45 de minute, dar cu siguranță pe parcursul acestor 90 de minute vor fi fiecare dintre ei protagoniști în această partidă. Vor fi schimbări ca la handbal, că am fost bun și la handbal, am fost campion mondial, nu? Într-adevăr, și de asemenea vom avea intervenții de la marginea terenului cu protagoniștii acestui show senzațional. Mihai Dedu în curând va avea deja acolo unul dintre jucătorii echipei naționale a României. Ion Crăciunescu este arbitrul acestei întâlniri. Cristi Balaj îl vedem la linie în această dispută. Viorel Sandu, celălalt arbitru de la linie. Oricum, e o poză pe care o așteptam. O poză în care generația de aur a României este în același loc, în același instantaneu, alături de campioni mondiali, campioni europeni, baloane de aur la București astăzi. A venit crema fotbalului mondial. Iată și pe Țiți Dumitriu, l-am văzut și pe Angel Iordănescu sprintând pentru a nu rata acest moment extraordinar. José Mourinho este selecționerul acestei echipe a lumii și acest lucru ne arată cât de mult respect oferă lumea fotbalului mondial pentru generația de aur a României. Da, o echipă specială, o echipă care, și nu cred că plonjez aici, nu cred că mă hazardez, o echipă care a cristalizat conștiința națională a unei generații, generația noastră. Atunci cred că am realizat că suntem români, că aparținem acestei nații, atunci când i-am văzut jucând în America. Ce de cari! Ce de cari! Gică Hagi și Rivaldo campion mondial și balon de aur. Iată primul 11 al echipei starurilor mondiale. José Mourinho îl trimite în poartă pe Dida, Maicon, Panucci, Giukic, Candela, apoi Edinson, Giovanni, Caragunis, Rivaldo în atac, Dulo Gomez și Stoichkov, un alt balon de aur.
sunt cu adevărat staruri în fotbalul mondial și de asemenea îmbrățișarea dintre José Mourinho și Angel Iordănescu, selecționerul României, la acea performanță fabuloasă de la campionatul mondial din 1994. 30 de ani, cum spuneai și tu, Cristi, au trecut repede peste noi. Vom vedea la lucru niște jucători pe care probabil unii dintre dumneavoastră nu i-au văzut vreodată jucând fotbal, dar magia rămâne. Fotbalul le este în sânge și cu siguranță va fi un show cum n-ați mai văzut. Câștigător al UEFA Champions League cu Porto, câștigător al UEFA Champions League cu Internazionale Milano, campion în mai toate țările în care a fost și cu siguranță un om care a revoluționat fotbalul în mare parte în era în care a avut ca protagonist. Începe partida, bineînțeles, naționala noastră este în echipamente galbene și e un echipament care seamănă, Cristi, foarte, foarte bine cu ce am văzut la Mondialul din 1994. Ionuț Lupescu. O pasă în partea stângă pentru Ilie Dumitrescu. Ilie Dumitrescu către Hagi. Hagi încearcă un artificiu. Unul dintre artificiile care l-au făcut celebru până la urmă. Da, un jucător special, cum spunea și José Mourinho, și aducea aminte de acei jucători ai noștri din anii 90. Vorbea de Gică Popescu, spunea, am lucrat puțin cu el la Barcelona, pe vremea când era doar secundul lui Bobby Robson acolo. Sir Bobby Robson l-a făcut capitan la Barcelona pe Gică Popescu. Își aducea aminte și de Adi Ilie, de Cobra, împotriva căruia a jucat în mai multe rânduri în Spania. Dar, spunea, Hagi este unic, Hagi este ceva special. E poezie. Da, o minge gestionată acum de apărarea echipei starurilor mondiale. Un balon care ajunge la Giovanni. Mai departe pentru Hristo Stoichkov. Și el, spuneam, balon de aur în acel an magic pentru fotbalul românesc, dar și pentru fotbalul bulgar, bineînțeles. 1994, Bulgaria atunci a ajuns până în semifinale la campionatul mondial. Da, am fi putut să-i întâlnim. Bine, noi speram atunci, mi-aduc aminte că o să jucăm finala. Da, rămâne mare de regret. România-Bulgaria ar fi fost cu siguranță cea mai mare surpriză din istoria fotbalului. O Bulgarie care a eliminat Germania pe parcurs, România a eliminat Argentina, deci erau două uriașe forțe ale fotbalului mondial. O minge acum la capitanul Rivaldo. Rivaldo cu o pasă care l-a făcut celebru în întreaga lume. Grecul Karagunis, campion european, unul dintre motoarele acelei echipe senzaționale a Greciei din 2004, a combinat cel acolo. Rivaldo, unul dintre mulți stângaci de pe teren. La noi sunt aproape toți mijlocașii, cred că sunt de picior stâng. Dorin Almuntanu, Costel Gâlcă, care îi rezervă evident Gică Hagi. Da, s-a interpus în această acțiune Karagunis, un balon la francezul Candela și el campion mondial cu Franța. O pasă extraordinară pentru Maicon. Maicon urcă, brazilianul centrează, o minge respinsă și echipa noastră reintră în posesie. Vuietul tribunei este extraordinar. Acești fani cu siguranță au venit să vadă o echipă a României care să atace, o echipă care să câștige, de ce nu această partidă, de ce este un amical. Gică Hagi. Gică Hagi, trecere spectaculoasă. Hagi este însă blocat foarte bine. Este o intervenție a lui Miroslav Djukic. Da, e încurajat de public să dea la poartă. Ne aduce aminte de golurile magice ale lui Hagi. De aceea reușită fantastică din meciul împotriva colombienilor. O pasă superbă a lui Maicon. Apărarea noastră însă stă foarte bine.
Florin Prunea pentru Prodan Junior. Ioan Ovidiu Sabău. Optar prin excelență, Ioan Ovidiu Sabău. Este un tribut în onoarea lui Daniel Prodan, cunoscut ca Didi Prodan pentru toți cei Moment care pentru Daniel Prodan. și prin generațiile au pregătit o coreografie specială dedicată lui Moment de reculegere, memoria lui Daniel Prodan. fotbalul românesc și pentru toți cei care l-au cunoscut așa cum a fost. Un om calm și jovial. Didi Prodan rămâne în inimile fanilor și ale celor care te-au cunoscut. Iar pentru toți cei care vor să aibă o amintire emoționantă, găsesc pe shop Generația de Aur 94.ro tricouri cu numele lui Didi Prodan. Minutul 3. Didi, mereu cu noi. Doar pentru această partidă, una dintre peluze îi poartă numele lui Didi Prodan și acolo încet încet se va ridica un portret al fostului internațional român, din păcate decedat între timp și S-a dus repede la 44 de ani. A jucat toate meciurile și a fost meciurile din America și a fost instrumental în victoriile cu Argentina, spuneam, sau în victoria împotriva Columbiei. Rivaldo combina cu Stoichkov. Rivaldo pare foarte agil, foarte fit. dar cine este mai agil decât Miodrag Belodedic? Căprioara o reclasa un jucător absolut senzațional, câștigat, bineînțeles, știți, Cupa Campionilor Europeni cu ambele stele din Est, Steaua București și Steaua Roșie Belgrad. Mitrescu pasă pentru Hagi lângă el, Maicon, Hagi trage, însă campionul mondial Dida, iată, oprește jocul pentru Daniel Prodan. Ce moment emoționant. Brazilianul Dida a oprit practic jocul pentru acest moment și asta înseamnă foarte, foarte mult respect. Maicon pentru Rivaldo. Rivaldo nu este deposedat de Ionuț Lupescu. Pasa este pentru Maicon. Vine acolo lângă el Dorinel Munteanu. Din nou Rivaldo. Șutează destul de mult pe lângă poarta noastră. Rivaldo balon de aur, ca și Stoichkov, campion mondial, ca și Dida în 2002 în Coreea de Sud și în Japonia. Când Brazilia, o echipă fantastică a Braziliei, una dintre cele mai mari echipe de fotbal, echipe reprezentative de fotbal din toate timpurile, învinge Germania. Da, pentru Brazilia să nu ia titlul mondial atât de mult e ca exact cum este pentru noi să nu mergem la campionatul mondial. Brazilienii de atunci nu au mai luat titlul mondial și aveau cu adevărat o linie ofensivă fabuloasă. Rivaldo, Ronaldinho, Ronaldo, așa arăta Brazilia, și Kaká în spatele lor, mijloc, Roberto Carlos. Avea o echipă într-adevăr fabuloasă. Încearcă acum să se organizeze Stoichkov pentru acest atac. Edmilson. Vine Răducioiu și încearcă să ia mingea. Minge la întâlnire, se bate foarte bine acolo și reușește să mențină posesia pentru noi. Ioan Ovidiu Sabău.
E primul fluier al arbitrului astăzi, Ion Crăciunescu, care a fost un arbitru de top, a arbitrat finala Champions League în 1995, câștigată de Ajaxul lui Jari Liedmanen, care a venit la București. Finlandezul era unul dintre cei mai buni playmaker din lume în acea perioadă. Ajaxul învingea în finală Milanul. A fost momentul de glorie, ora de aur, dacă vreți, a lui Crăciunescu. Stoichkov. Bun transferul balonului. Bună și accelerarea. Intrare dură, dar sperăm ca totul să fie în regulă. E ridicat Karagunis. Da, Karagunis este fit, arată bine. Gică Popescu nu-l menajează pe grec. Lovitură liberă pentru selecționata lumii. Rivaldo a marcat de-a lungul carierei niște goluri memorabile, atât în dicoul Barcelonei cât și pentru Brazilia. E pregătit Rivaldo. Determinarea se vede pe chipul lui. O partidă amicală, o partidă în care se întâlnește cu prietenii, însă Rivaldo vrea neapărat să marcheze. A șutat de această dată în zi. Se ducea bine șutul, dacă nu era o poziție a zidului. Rivaldo, născut în favela, în Brazilia săracă, a ajuns un superstar. Wow, ce intervenție are Pruna! Florin Pruna! Da, în curând îl vom avea pe Bogdan Stelea alături de Mihai Dedu la marginea terenului. Centrare respinsă de Dorinel Munteanu. Ilie Dumitrescu nu atacă acel balon. Răducioiu încerca să-l recupereze în fața lui Vincent Candela. Încă o dată șutul și intervenția grozavă. Plonjonul felin al lui Florin Pruna. Da, se spunea de multe ori că Prunea se aruncă și pentru fotografi. Avea această abilitate de a se arunca foarte spectaculos, dar iată acum a evitat primul gol al acestei partide. Suntem în minutul 11. Atacă stelele lumii. Maicon. Pasa în interiorul careului. Bogdan Stelea acum la marginea terenului cu Mihai Dedu. Haideți să-l ascultăm. Da, vă mulțumesc, băieți, sunt la marginea terenului cu Bogdan Arnold Stelică. Ce zici de atmosfera asta? Da, apropo, vreau să știu de unde, nu, lasă până la, vreau să te întreb altceva. De unde ai mușchi ăștia? De unde? Nu știu de unde. Mă antrenez în fiecare zi. Băi, omule, tu i-ai păstrat pur și simplu, dar și întreții. Păi da, am spus că fac în fiecare zi antrenament. E senzațional. Cum ți se pare atmosfera? Eu cred că e record de public pe arena națională la un meci al tricolorilor. Cred că da, și îți dai seama că ne bucurăm să vedem atâția oameni care au venit să fie alături de noi. E un lucru fantastic. Nu mă așteptam să fie atmosfera asta. Sper să reușim să ne ridicăm la nivelul așteptărilor și să facem un meci frumos. La fel spunea și Gică Hagi, că este teamă de faptul că adversarii voștri sunt mai tineri și mai dezvolți. Dar eu nu cred că contează foarte mult în această seară faptul că ei vor alerga mai mult. Contează oare publicul, contează că sunteți aici alături de atâția oameni și de milioane de telespectatori. Asta contează în primul rând, că suntem aici alături de oameni, că sunt cu noi, că ne vede o țară întreagă. Asta, da, e cel mai important. După aceea, noi avem în sânge asta, să încercăm să fim cât mai bine și să mulțumim oamenii. Asta am încercat să facem întotdeauna. Și ați reușit. Îți mulțumesc mult de tot. Cu mare plăcere. Numai bine. Numai bine. Înapoi la voi, băieți. Da, 0-0 între echipa României, generația de aur a României și selecționata mondială, condusă de Rivaldo din teren. L-am ascultat pe Bogdan Stelea. Într-adevăr, arată foarte bine.
30 de ani după campionatul mondial Da. din Statele Unite. Parcă n-au trecut ani peste el, îl vedem cu siguranță în repriza a doua în poarta Naționalei României, apărată de Prună. Minge în partea dreaptă, acolo unde este Neluțu Sabău, lângă el apare Ionuț Zupescu. Dar e pozit foarte bine Florin Răducioiu și au făcut Da. temele. Răducioiu este și el într-o formă foarte bună din punct de vedere fizic vorbim. A dat 4 goluri la acel mondial de poveste din America. A dat golurile noastre în meciul cu suedezii, când am fost atât de aproape de careul de aș la mondiale. Deja Panucci la marginea terenului pregătit să intre pe teren. Revedem faza în care Karagunic s-a încercat să-l păcălească pe Ion Crăciunescu și să obțină un penalti. Lovitură de colț pentru ai noștri. Este Fernando Couto, care a fost un mare fotbalist la Porto, o legendă a dragonilor și o legendă națională Portugalia. Are peste 100 de meciuri naționale, acțiune bună a alor noștri, simulare și mulți se așteptau la o centrare. Dan Petrescu. Cercat o pasă Dan Petrescu, se luptă acolo încercând să recupereze mingea, însă e un contraatac periculos de această dată. Să vedem dacă starurile lumii vor avea forța de a deschide scorul. Hristos Stoichkov cu o nouă pasă lungă la care Dorinel Munteanu, excepțional, a reușit să se descurce. Și pasa superbă a fostului capitan de la FC Barcelona, Gică Popescu. Gică Popescu, unul dintre promotorii acestui eveniment, om care s-a luptat foarte mult pentru a obține. Gică Popescu era foarte, foarte iubit de catalani, l-a învățat și limba, era fluent în catala. Nu întâmplător a ajuns liderul acelei echipe. Răducioiu a încercat prelungirea după această pasă a lui Dorinel Munteanu. Are o misiune grea Dorinel Munteanu aici pe bandă, pentru că are câțiva jucători excepționali, așa cum este Hristos Stoichkov sau Maicon. O fază bună a echipei starurilor mondiale. Karagunic însă de posedat. O intervenție foarte bună a lui Neluțu Sabău și el într-o formă fizică excepțională. Actualmente antrenor la Cluj. Răducioiu îl cheamă pe Hagi în atac. Această conexiune ne-a adus foarte, foarte multe goluri de-a lungul acelor ani. Hagi de la mare distanță. Dida însă prinde confortabil. Ne aducem aminte de golul memorabil reușit de Gică Hagi în tricoul lui Real Madrid de la mijlocul terenului. Da, sunt puțini fotbaliști care au jucat pentru cele două mari echipe ale Spaniei, pentru Real Madrid și pentru Barcelona. Hagi este unul dintre aceștia. La o scurtă pauză de hidratare după 15 minute. E timpul să ne activăm puțin vocile când eu strig România. Voi strigați. Gălăgie Arena Națională! O arenă națională care vibrează alături de acești jucători fantastici. O arenă națională plină și o arenă națională așa cum nu au avut în timpurile lor, pentru că această echipă a avut întotdeauna o dorință enormă de a juca în România pe un stadion de peste 50.000 de locuri în fața propriilor fani și de a arăta și românilor cât de puternică este. Am văzut în Statele Unite, am văzut în Franța la campionatul mondial din 1998, am văzut în nenumărate situații, însă România nu a avut niciodată parte de căldura atâtor oameni. Și am văzut în acel film făcut pe marginea poveștii echipei naționale, cum spuneau, așteptau în 1994 să vadă câți oameni au ieșit în stradă, se bucurau enorm de faptul că sunt iubiți cu adevărat în țara lor. În Statele Unite, visul american a fost să ajungem cât mai departe. Am ajuns în sferturi, a fost foarte aproape de semifinale și iar această echipă este cea care a reușit să coaguleze enorm de multe energii în România.
o seară specială, e o seară despre dragoste, despre generozitate, un public care oferă, jucătorii care oferă. E un transfer special de energie între cea mai mare echipă a noastră și publicul care a susținut această echipă națională tot timpul. Vorbeai de America. Și în America, în California, Pasadena, unde au obținut 2 victorii uriașe, au fost mulți români în tribune. Da, și de aceea această generație a reușit să ofere și un moment special. Dar momentul special îl face Gică Hagi. Senzațional. Da, spuneam de acel moment special, un parfum care se numește chiar Pasadena 94 a fost lansat cu ocazia acestui eveniment și jucătorii naționale au prezentat acest parfum la gala premergătoare de aseară. Un parfum realizat în colaborare cu fiica lui Gică Popescu, Maria. Ea este cea care a gândit tot evenimentul și e într-adevăr un eveniment special. Și acesta încearcă selecționata mondială offside la Nuno Gomes și el într-o formă deosebită vrea VAR Nuno Gomes. 0-0 România World Stars. Nuno Gomes Numărul 20, celălalt video, strângă! e tânără, la 44 de ani, dacă nu greșesc. Iată. Nuno Gomes a fost mare star al fotbalului portughez și Ion Crăciunescu dă dreptate și se duce să vadă în camera VAR ce s-a întâmplat. Nu este lăsat să meargă să vadă faza. Iată, momentul de magie este o pasă inventată de Gică Hagi. Există în gimnastica mondială săritura Drăgulescu. Aceasta este pasa Gică Hagi. E offside. Dar Ion Crăciunescu s-a convins, deși n-a văzut faza. Cu numărul 16, Ion Jean Vladoiu. Jean. În atac cu numărul 9, Viorel. Atacai noștri. Prin Ioan Ovidiu Sabo, pasă pentru o ratare. Nu s-a ridicat Fanionu. Ioan Moldovan a fost cel care a ratat, va fi lovitură de colț. Corner pentru România la colțul terenului de Luțu Sabo. Execută repede Sabo pentru Hagi. Hagi pentru Viorel Moldovan, însă este deposedat de Vincent Candela. Pasă excepțională mai devreme, care a tăiat defensiva adversă. Contraatacul stelelor lumii cu activul Karagunis, Nuno Gomes, Rivaldo, Maicon de asemenea. Aici în dreapta a fost foarte ofensiv. Ei au fost cei mai periculoși jucători ai adversarilor sau ai prietenilor. Pande, intra cel pe teren, pasează o minge deviată, intervenția lui Sabău, jocul continuă, Karagunis din nou vrea penalti. E adevărat că Grecia din penalti a mers la Europeanul din 2004, pătrundere și bară! Bara lui Karagunis. Iese Belodedici. Elegant ca de obicei, parcă face balet pe teren. Reușit o performanță excepțională, unică. A câștigat, așa cum spuneai și tu, Cupa Campionilor cu 2 echipe diferite, cu cele 2 echipe din Est, din fostul bloc socialist, care au câștigat această competiție. Karagunis de această dată nu este offside, vine Prodan Junior lângă el, pasă în spate la Rivaldo. Este primul gol al serii, marcat de brazilianul Rivaldo. Pare că își cere scuze pentru această reușită. Fostul superstar al celor de la FC Barcelona. Dar nu o să supăra nimeni, pentru că în această seară celebrăm fotbalul.
fost un gol superb al lui Rivaldo. Da, Caragunis nu s-a dus către poartă și l-a lăsat pe Rivaldo să șuteze. De această dată Bruna nu a mai avut replică. Este 1-0 pentru selecționata lumii. Super execuție are gleznă de catifă în continuare brazilianul, care la 50 de ani este ca în tinerețe. Sabău liber în dreapta și primește. Neluțu Sabău vrea centrarea, Viorel Moldovan este în careu. Neluțu Sabău centrează, Dida împinge mingea în față, dar Ilie Dumitrescu era un pic cam în spate. Fază din nou foarte bună realizată de Ioan Ovidiu Sabău. Da, foarte prezent în joc Neluțu Sabău. Aici e Maicon în dreapta, câștigător de Champions League cu internaționale. Echipa era pregătită atunci de Mourinho. Da, și cu Cristi Chivu, da, bineînțeles, în acea echipă extraordinară. Da, drumul lui Mourinho s-a intersectat cu mai multe drumuri românești. Da, Jose Mourinho și are mulți prieteni în fotbalul românesc. Gică Hagi, Gică Popescu. Dan Petrescu acum. Pentru Sabău. Mai departe la Hagi. Dorinel Munteanu pentru Hagi. Din nou Dorinel Munteanu, atenție! Pasa merge în dreapta la Ioan Ovidiu Sabău. A fost foarte bun până acum Sabău. Centrarea este pentru Viorel Moldovan. Mingea însă până la urmă respinsă. Crește în intensitate emoția pe arena națională de fiecare dată când mingea ajunge la Hagi. Da, toată lumea își dorește ca Hagi să marcheze în această seară și probabil o va face. Ce a trecut pe la Djukic. Din nou Rivaldo îl caută pe Maicon. Cine recuperează? Gică Hagi. Excepțional. Nu era una dintre calitățile sale principale, să spunem, dar am văzut până acum câteva momente marca Gică Hagi. Ne domină, cred, o nostalgie legată de această echipă și de acele vremuri. Nu cred că mai există decari precum Hagi sau Rivaldo în fotbalul de acum. S-a schimbat mult. Adrian Ilie pasează pentru Hagi. Hagi, însă iată, iese bine din defensivă Panucci, care joacă fundaș central. El toată viața a fost un fundaș dreapta extraordinar. Pasă pentru Goran Pandev în offside. Goran Pandev a jucat împotriva României în urmă cu câțiva ani în Naționala Macedoniei de Nord. Acum, iată-l retras de puțin timp. Da, acum 2 ani s-a retras golgheterul all-time al selecționatei macedone. Și el a câștigat Champions League cu internațională, era pe final de carieră la nivel înalt atunci. Ilie Dumitrescu la marginea terenului alături de Mihai Dedu. Te ascultăm, Mihai. Da, sunt cu Ilie Dumitrescu lângă mine și vreau să, pentru toți, aceeași întrebare. Cum vi se pare vouă această atmosferă la 30 de ani de la un eveniment extraordinar de mare pe care l-ați realizat în Statele Unite? Iată astăzi ce este pe arena națională. Este o atmosferă extraordinară, unic pentru mine. Mulțumesc foarte mult inițiativei lui Gică Popescu, că a avut această inspirație, această inițiativă de a face acest meci de retragere. Cred că fiecare dintre noi meritam acest moment. Sunt fericit că am putut să joc. Mi-a fost foarte greu, foarte greu. Eu n-am mai atins mingea, cred că de 10 ani. Cred că 10 ani n-am mai atins mingea. Dar sunt bucuros că am intrat, că am atins mingea de câteva ori. Și ca mersul pe bicicletă, așa ceva nu se uită niciodată. N-a fost ce trebuie, dar sunt fericit că am putut. Ilie Dumitrescu. Și sănătos, mulțumim. Asta e important, mulțumim mult de tot, baftă. Băieți, la voi înapoi. Viorel Moldovan pe contraatac, lângă Panucci. Viorel Moldovan, pătrunde Viorel Moldovan. Panucci reușește recuperarea. Fotbaliștii profesioniști au acest lucru în sânge. Ei reușesc de fiecare dată să se concentreze foarte bine, indiferent că e vorba de partida amicală sau un meci oficial pentru ei. Jocul e la fel, fotbalul e la fel.
istoria fotbalului în fața unei echipe a României. Da, sunt speciali. Au ceea ce se numește motivație intrinsecă. Tocmai de aceea au jucat la acest nivel, au fost atleți de înaltă performanță. Da, și un ADN de campion care e destul de greu de obținut. Valuri superbe făcute de peste 50.000 de oameni aici pe arena națională. Spuneam că e un moment de nostalgie după acele vremuri când, cred, fotbalul era mai aproape de oameni. În seara aceasta e la fel. Da, și oamenii se bucură de acest spectacol deosebit. Naționala de fotbal a României este pe teren. Vorbim de generația de aur, pentru că Naționala de fotbal a României, condusă de Edi Ordănescu, va merge la campionatul european din Germania peste mai puțin de o lună. Acolo vor întâlni una către alta, una după alta, Ucraina, Belgia și Slovacia. Toate meciurile vor fi la ProTV și Voio, toate meciurile de la campionatul european din 2024. De timp s-a făcut 2-0 pentru selecționata lumii. A marcat Goran Pandev. După această acțiune a lui Karagunis, din nou Prune a reușit în prima fază să respingă, însă nici nu a avut ce să facă la acest șut al lui Goran Pandev. Intră și Iulian Filipescu pe teren. A și Dan Petrescu. La echipa României A intrat și Adilie în locul Ilie Dumitrescu. Da, e Adrian Ilie de minute bune pe teren și să sperăm că vom avea mai multă prospețime în atacheată pe Adrian Ilie și el cu un fizic impresionant la decenii după momentele sale de glorie. Din nou Adrian Ilie, șutul său este prins de Dida. Ce goluri a dat și Adilie. Da, colombienii probabil îi visează și acum pe Hagi și Adilie. Da. Cu goluri magice la campionate mondiale consecutive până la urmă și asta înseamnă foarte mult. Da, goluri antologice. Pentru câteva minute ne-am adus aminte de tridentul nostru fantastic din 94 cu Hagi, Ilie Dumitrescu și Răducioiu. Da, acum pe teren Adrian Ilie, Viorel Moldovan, Hagi a rămas. Ionuț Lupescu, Gică Popescu în continuare și el pe teren. Adrian Ilie trece spectaculos. Hagi, centrează Adrian Ilie. Dida! Ce fază superbă! Orchestrată de Gică Hagi și finalizată de Adrian Ilie. Superbă acțiunea lui Hagi. Dida scoate de sub bară, lovitura de cap a lui Adi Ilie. Tot Hagi execută cornerul. Gică Popescu este la 16 metri. Neluțu Sabău. Din nou Gică Popescu. Hagi așteaptă în flanc. De aici a marcat împotriva Columbiei. Acum centrează. Da, nu a putut Gică Popescu să rea către poartă acea minge oferită superb de Gică Hagi, cei doi prieteni. Și din nou pauză de hidratare. Avem o nouă pauză de hidratare și un nou moment în care fanii aplaudă acest efort deosebit al oamenilor noștri, oamenii generației de aur. Marian trece prin baga tehnică, acolo unde îl avem pe Angel Gabi, Iluce Mircea. José Mourinho se uită la tabelă și vede 2-0 pentru echipa sa. Cu toate astea simte nevoia și vrea neapărat să aibă ceva indicații tactice. De asemenea, Angel Ordănescu
Ionescu, iată, discutând cu Ioan Ovidiu Sabău. Și fostul selecționer al României, Mircea Rădulescu. Mircea! Inconfundabil, José Mourinho. Mircea! Mircea! Un tip extrem de carismatic, foarte aproape de jucători. Iată-l pe Fane Preda, intrat în poarta generației de aur, echipei generației de aur. Oricum s-au făcut foarte multe schimbări și e normal să fie așa. Îl văd acolo și pe Basara Panduru. Este și Tibi Selimeș. Cel care nu iese de pe teren este Belodevic și e posibil să stea foarte, foarte mult, nu 90 de minute, dar să stea foarte mult. Revedem parada spectaculoasă a lui Florin Prunea și penaltiul cerut de Caracunis. Intră și Costel Gâlca, un alt mijlocaș de aur al nostru. Și Hagi rămâne foarte, foarte mult timp pe teren. Își dorea enorm să fie în fața propriilor fani. Da, l-a caracterizat întotdeauna o ambiție particulară pe Gică Hagi și zice că această generație a arătat ambiție, demnitate, ambiție, o etică a efortului, a muncii deosebită. Și când toate astea sunt dublate de valoare, Categoric. Fără calitate nu se poate. Rezultatele apar, bineînțeles. Minge recuperată de Costel Gâlcă pentru Iulian Filipescu. Pasa lui Filipescu îl viza pe Viorel Moldovan, care era la centrul terenului încercând să profite. A revenit și Rivaldo pe teren pentru Vincent Candela. Atacă echipa Stelelor Lumii, o echipă plină de super vedete al acestui sport. A ieșit Hristos Stoichkov pentru câteva minute, dar a revenit acum pe teren. Maicon și întoarce balonul la centrul terenului. Acolo este Cristian Panucci, care a jucat pentru Roma, pentru Real Madrid. Acțiune periculoasă. Iese însă Fane Preda și culege balonul. Da, ieșire oportună a celui de-al treilea portar al României. Și când avem fotbaliști de uriașă valoare, bineînțeles, ei sunt văzuți la lucru și de o mare campioană a României, Elisabeta Lipa. Am văzut-o în tribună la Arena Națională. Panucci încearcă să schimbe partea, însă acolo este doar Iulian Filipescu. Caragunis a fost foarte activ în echipa Stadurilor Lumii. Super fit, nu a ieșit de pe teren nici măcar un minut. Aici este Adi Ilie. Îl avea pe Hagi alături, dar nu a văzut decât poarta de acolo. Da. Nu i-au amorțit instinctele de atacant. Iese Fane Preda. Preluare cu mâna Nuno Gomez. Da. Jocul să continue. Ion Crăciunescu. Minge pentru Panduru. Pentru Hagi. Hagi pătrunde. Hagi este blocat și va fi o lovitură de cross. Nu, Dida evită cornerul până la urmă. Pătrundere bună a lui Gică Hagi. În această dată i-a fost blocată. Stoichkov pentru Caragunis. Grecul într-o formă deosebită. Rivaldo. Iată pe noastră un pic ruptă la mijlocul terenului. Încearcă Ionuț Lupescu să facă un pressing. Se va face o nouă schimbare. José Mourinho în marginea terenului l-a scos pe Nuno Gomez. Și intră Saviola, un alt jucător care a fost la FC Barcelona. Și înainte ieșire în defensivă a lui Prodan Junior.
Viorel Moldovan îl găsește pe Costel Gâlcă. Costel Gâlcă și el revenit în România, e antrenor la Universitatea Craiova acum. Adrian Idie. Basara Panduru este în fața lui Hagi. Hagi îl preferă însă pe Moldovan, care are spațiu. Să vedem cine atacă. Spațiul de 16 metri. Gică Popescu. Combinație cu Adi Idie. Gică Popescu nu trage, îl găsește pe Hagi. 1-1 cu Dida. Însă Dida ne strică petrecerea până acum. Da, foarte bună acțiunea noastră. Defensiva stelelor lumii fost depășită la această pasă superbă. Hagi a tras sub bară, însă Dida era acolo. Dida au scos vreo 3 mingi grele până acum. Mi-au aminte și de capul lui Adi Idie. Aștepta Dilie în fața porții singur. Hagi a vrut el golul, bineînțeles. Panduru. Combinație bună și un șut care se duce departe, totuși departe. Un șut al lui Costel Gâlcă. Puțin mai mult risc interior și era în vincul. Costel Gâlcă a dat câteva goluri teribile în Spania. Era un șutor excepțional de la distanță. Stoichkov cu călcâiul pentru Rivaldo. Cei doi au jucat pentru Barcelona, dar nu în aceeași perioadă. Stoichkov a fost unul dintre golgheterii fotbalului european în primul Dream Team, prima echipă a Barcelonei care câștiga Champions League în 92 pe Wembley, acea echipă condusă de marele Johan Cruyff, în care excelau Romario și Stoichkov în atac. În acea echipă juca și Pep Guardiola, unul dintre cei mai mari antrenori din toate timpurile. Bună pasa pentru Viorel Moldovan. Viorel Moldovan este deposedat de Karagunis, care e pe tot terenul. Da, Karagunis joacă din careu în careu. Maicon pentru Rivaldo. Maicon schimbă partea. Candela ajunge al doilea, însă reușește să-l păcălească pe Viorel Moldovan. Dan Petrescu la marginea terenului alături de Mihai Dedu. Te ascultăm, Mihai. Da, Dan Petrescu este lângă mine, ușor obosit, dar nu foarte tare. Dane, cum e? Da, e foarte greu acum. Mai ales când adversarul e mult mai tânăr, greu. Mi-aduc aminte de șarjele pe care le efectuai ușor departe de ceea ce s-a întâmplat și e normal până la urmă. Anii nu iartă pe nimeni. Ce zici de atmosferă? Atmosfera fantastică. Și intervenție Fane Preda sublimă. Da. Mai adversarul e mult mai tânăr, mai valoros, e greu. Din păcate, anii au trecut peste noi. Peste toți. Îți mulțumesc mult de tot. Plăcere. Toate bune. Înapoi la voi, băieți. Da, mulțumim, Mihai, pentru această intervenție cu Dan Petrescu de la marginea terenului. Între timp, Fane Preda a reușit acolo o intervenție bună și un placaj în fața lui Maicon, care și-ar fi dorit un penalti și Ion Crăciunescu a făcut semn că jocul poate să continue. Maicon neîncrezător. Spera să obține un penalti. Gică Hagi îl nimerește pe Giovanni. Acum pasă a lui Hagi în partea dreaptă, acolo unde este Basara Panduru. Panduru încearcă să-l găsească pe Viorel Moldovan. Publicul simte apropierea pauzei. Avem aproximativ 3 minute și jumătate până la pauză. Vom avea intervenții de la marginea terenului chiar în pauză cu protagoniștii acestei serii excepționale. Ionuț Lupescu e așteptat acolo. Așadar, rămâneți alături de noi și în pauză. Gică Popescu. Moldovan pentru Popescu. Minge însă recuperată. L-am și pe Javier Saviola în atacul echipei Starurilor Lumii. Tânăr, așa cum spunea și Dan Petrescu, Rivaldo cu Rabona. L-am văzut dând o pasă printre excepțională mai devreme pentru Maicon și la intervenția lui Fane Preda.
Gică Popescu deschide în dreapta la Basarab Panduru. Așteaptă Viorel Moldovan, așteaptă și Adi Ilie în stânga, primește Viorel Moldovan, cere Basarab Panduru, Basarab Panduru, scoate Dida. Ce paradă spectaculoasă a lui Dida în fața lui Basarab Panduru. Da, se vede că Panduru face sport mult, joacă tenis în ultima perioadă. A făcut o perioadă bună și squash, un sport foarte, foarte greu din punct de vedere fizic. Da, necesită. Hagi în spate pentru Panduru. Panduru! Panduru marchează pentru echipa care ne-a făcut fericiți atâția ani. Era un artist, Basarab Panduru, și ne arată lucrul acesta și aici. O pasă senzațională de la Hagi, de la un decar la un decar, pentru că și Panduru era un decar pur sânge. Gol superb, marcat de Basarab Panduru, cu toată opoziția lui Dida, care este foarte nemulțumit de fundașii din fața sa. S-a întins Dida, dar nu a mai ajuns la această minge. Un balon liftat peste înaltul, atleticul portar brazilian, câștigător de trofee mari, spuneam, cu AC Milan și Seleção. Maicon, Caragunis cu călcâiul, Rivaldo nu reușește să controleze balonul. Stoichkov. Candela, pasa este pentru Rivaldo, însă proteste din partea lui Candela. Crăciunescu e extrem de intransigent. Și posesie pentru echipa noastră. Iată, revedem reușita lui Basarab Panduru. A mângâiat mingea. Și bucuria sa enormă. Hagi, o minge oprită de Vincent Candela. Se termină prima repriză. Luăm și noi acum o scurtă pauză comercială, dar chiar în pauză vom avea niște reacții, mai multe reacții de la marginea terenului cu Mihai Dedu. Rămâneți cu noi! Da, din nou bun găsit, stimați telespectatori, suntem la nivelul gazonului, acolo unde l-am lângă mine pe Florin Prunea, dar nu înainte, Florine, te salut și pe tine și vreau să remarc câteva plonjoane în această seară. Te salut și eu și salut pe toți cei care ne privesc în această seară extraordinară pentru noi. Plonjoane, da. Am încercat atâta am putut. De data asta, sigur că e din ce în ce mai greu pentru noi. Dar jocul se mai joacă, încă nu s-a terminat. Sigur, dar nici nu cred că poate să pună în balanță vreodată rezultatul acesta cu ceea ce ați realizat voi în anii 90. În Italia, în Statele Unite, în Franța și la cele două campionate europene. Dar, dincolo de toate, această atmosferă te face să te simți pe un teren magic, undeva într-o poveste. Practic, mi se face pielea de găină. Deci, nu am crezut vreodată că după 30 de ani de jurnalism pot să am atâtea emoții pe care mi le-ați însuflat și voi și publicul spectator și cred că și milioanele de telespectatori. Păi am crescut împreună, noi ne știm, cred că de mai mult de 30 de ani. Când tu erai pe sport și acum te privesc cu mare plăcere dimineața când îmi beau cafea. Mulțumesc! Da, și pe tine și pe toți colegii tăi. Da, ce se întâmplă aici, noi eram convinși că așa va fi. O seară magică. Așa este peste tot unde mergem. Peste tot, că mergem la Arad, că mergem la Cluj, că mergem la Craiova. Asta înseamnă că ne iubește. Asta vreau să spun. Lumea vă iubește foarte, foarte mult. S-a dovedit. Da, asta este marele câștig al nostru. Pentru că lumea ne oprește pe stradă, ne întreabă, câteodată ne și ceartă. Dinamoviști, de exemplu, pe mine mă ceartă că de ce Dinamo în situația asta. Sau de ce la Craiova nu se mai ia titlu. Că eu am fost portarul care am luat ultimul event.
Da, oamenii, la oameni le e dor de fotbal, le e dor de rezultate mari, de performanță. Așa este. Eu sper că aceasta să vină cât mai repede, pentru că uitați și dumneavoastră ce înseamnă fotbalul și la ce se poate ajunge. Da, eu am o vorbă. Fotbalul este o patimă demolatoare, fără doar și poate. Ce părere ai despre echipa națională actuală? Și, bineînțeles, suntem calificați la turneul final din Germania. Trebuie să fim alături de echipa noastră națională, de antrenori, de jucători. Eu am încredere că putem să ieșim din grupe. Trebuie să fim extrem de atenți la primul joc, că întâlnim o Ucraina puternică din punct de vedere fizic, dar eu sunt convins că Au arătat în baraj. în toate barajele și în jocurile din grupe, ei normal trebuia să fie calificați din grupe. Să nu ne aduceam ce s-a întâmplat cu Italia, nu că au avut penalti la minutul 93 și dacă marcau se calificau direct. Dar și noi avem aturile noastre, avem acest grup frumos pe care l-a făcut selecționerul și în care trebuie să avem încredere, repet. Dacă Florin Prunea s-ar naște din nou, ce ar vrea să realizeze și nu a realizat ca sportiv? Mi-e greu să spun ceva, dacă ar mai fi să o iau de la început, tot fotbal aș face. Și răspund copiilor să facă fotbal, să facă sport, să iasă din casă, din confortul lor. Ce-ți oferă viața de jucător de fotbal nu ți oferă nimeni. O faci și de plăcere, o faci și pentru sănătate și bineînțeles că la sfârșit vine și recompensa financiară. Dar meserie mai frumoasă nu există. Absolut. Financiar este clar că toate trec prin burtă, așa se spune. Dar nu cred că nimic nu se compară cu ceea ce este în această seară aici. Repet, așa este peste tot în România unde mergem. Dar într-adevăr aici noi știam că va fi așa. Dacă aveam un stadion de 200.000 de locuri, 200.000 de spectatori erau, poate mai mulți. Apropo de spectatori, sunt convins că în această seară recordul arenei a fost bătut. Adică, din ce știu eu, Arena Națională are 55.635 de locuri. Așa este, a fost bătut pentru că n-a mai existat zone tampon, zone de siguranță conform regulamentului. Și aici suntem numai ai noștri. Am înțeles. Florin Prunea, îți mulțumesc mult de tot. Da, publicitate, doamnelor și domnilor. Într-o seară specială este ultimul dans al generației de aur. Meciul de retragere al acestei echipe speciale, care a încântat o țară întreagă în anii 90. Partida se reia de la scor de 2-1 pentru selecționata starurilor lumii. A fost 2-0 după golurile lui Rivaldo și Goran Pandev. Vasala Panduru a marcat un gol super pentru noi cu câteva minute înainte de pauză. Da, s-au făcut foarte multe schimbări și era normal să întâmple asta. A intrat în poartă Bogdan Stelea, de asemenea pe teren Ovidiu Stângă, de asemenea pe teren l-am văzut și pe Marius Lăcătuș. Marele absent de la Mondialul din 1994. Recunoștea Anghel Ordănescu că acesta este marele său regret, că nu l-a luat pe Lăcătuș în America. Câștigător de Cupa Campionilor cu acea generație grozavă a Stelei în 86. Da, a fost practic singura echipă românească care la penaltiuri a reușit să câștige cu adevărat un meci foarte, foarte important, iar Lăcătuș a fost instrumental în acea victorie. Sângele său rece probabil ar fi venit ca un bonus la finalul partidei cu Suedia în acele lovituri de departajare în sferturile de finală. Lăcătuș are cele mai multe titluri de campion și în România are 10 titluri de campion. O nume mare. Da, sunt multe echipe de tradiție în fotbalul românesc care nu au titluri cât Marius Lăcătuș. Cum Costel Gâlcă la Selimeș. Încerca Cian Vlădoiu, o pasă filtrantă, însă nu a reușit să ajungă la acea minge. Costel Gâlcă. Banderola de capitan a echipei starului mondial stă pe brațul lui Hristos Stoichkov acum. Îl văd în stânga și pe galezul Paul Bodin, care suferă de cancer. Este antrenor, este selecționerul național de tineret a țării Gailor. E omul care a ratat un penalti la 1-1, acel meci decisiv pentru calificarea la Cupa Mondială din 94. I-am bătut pe galez atunci cu 2-1 după ce le-a ratat o lovitură de la 11 metri. Da, a fost unul dintre momentele în care generația de aur a
florit, a crescut. Pasă pentru Gâlcă. Urmărit de Fernando Couto. Gâlcă nu centrează. Fentă frumoasă, centrarea abia acum pentru Viorel Moldovan, însă centrul careului selecționata mondială are jucători cu adevărat speciali, niște campioni. Așteaptă Saviola în centru. Mingea nu merge către el. Acum Cristian Carambeu. Cred că e pe teren și Jari Litmanen, Da. în plan îndepărtat. Acesta este Stoichkov. Hristo Stoichkov. Da, Stoichkov a încercat o pasă, așa cum a dat multe la mondialul din 94, atunci când a fost superstarul echipei Bulgariei. A fost golgheterul competiției. A dat 6 goluri, Răduceu i-a dat 4 atunci. Bulgaria a ajuns în semifinale, acolo unde am fost și noi aproape. Ne-au trebuit câteva minute cu suedezii. Stoichkov. Stoichkov, a venit Filipescu, pasa lui Stoichkov este senzațională pentru Saviola. Însă nimic nu trece de Arnold Stelea. Grădețul Saviola, cel porăclit iepurile pe vremea când juca fotbal pentru Barcelona și a început și a încheiat cariera la River Plate. În apărarea generației de aur cu numărul 6, Gheorghe Cică Popescu. Popescu. Așteaptă Ovidiu Stânga această minge, însă Selimeș preferă o pasă la Jean Vlădoiu. Gică Mihali. Și el un om important în 1994 la campionatul mondial. Viorel Moldovan pentru Lăcătuș. Gică Popescu. Belo Dedici avea în arsenal aceste pătrunderi spectaculoase. Pasa merge la Viorel Moldovan. Moldovan mai departe pentru Gâlcă. Bodin nu-l atacă pe Gâlcă, de teamă să nu facă un penalti. Ovidiu Stânga. Departe pentru Jean Vlădoiu, central Jean Vlădoiu. Este însă blocată de Cristian Carambeu, care vine și la munca de jos. Încearcă să ajute defensiva. Da, Carambeu, campion mondial și campion european cu Naționala Franță. 98, 2000 anul titlului european de Stoichkov se lansează într-un slalom. Dar este blocat de Filipescu. Minge care a trecut și pe la Marco Senna. A fost jucătorul național al Braziliei și remarcat în acea stagiune fantastică a lui Villarreal în Champions League. Dar a fost campionul Europei cu Naționala Spaniei în 2008 în Austria și Elveția. Așa este, bineînțeles. Jucat pentru Naționala Tineret ale Braziliei la campionate mondiale sub 20 de ani, dar într-adevăr în Naționala Spaniei a fost el cel mai vizibil, să spunem. S-a retras chiar înainte ca spaniolii să meargă în Africa de Sud și să câștige titlul mondial. Singurul titlu mondial din istoria Spaniei. Minge care a trecut și pe la Litmanen, din nou finlandezul. Cel mai cunoscut jucător din istoria naționalei Finlandei, Jari Litmanen. Evoluții senzaționale pentru Ajax. Fotbalist excepțional. În stilul lui Brolin, dacă vrei, omul care ne-a dat gol în acel meci cu Suedia la mondial. Lăcătuș pentru Belo Dedici. Ce traseu senzațional pentru steliști. Lăcătuș pasă la Belo Dedici. Generația de aur. Lădoiu a încercat o pasă pentru Gâlcă. Este un balon blocat. Piotr Belodedic. Moldovan se întoarce. Dracula din Carpați. Aceasta era porecla sa pe când evolua în străinătate, mai ales în Franța, dar și în Elveția, Marea Britanie. E greșit acum de Tibi Selimeș. Pasă pentru Saviola. Saviola mai departe la Stoichkov. Bară! Din nou Stoichkov, apără Stelea! Portarii noștri au fost la înălțime în această seară. Arnold Stelea a închis poarta în fața lui Hristo Stoichkov.
Stoichkov are 59 de ani, e implicat în viața clubului pe care l-a reprezentat în prima parte a carierei, CSKA Sofia, unul dintre marii fotbaliști de pe continent în anii 90. Balon de aur, spuneam, pe vremea când îmbrăca tricoul Barcelonei. Recunosc că l-am cunoscut pe Hristo Stoichkov, bineînțeles cu ghilimele de rigoare, de la televizor, pe vremea când mă uitam la bulgari în anii 80 și dădea goluri din lovitură liberă pe bandă rulantă. Pur și simplu era o mașină de goluri. Hristo Stoichkov a ajuns unul dintre ambasadorii celor de la FC Barcelona. Da, Cruyff l-a adus acolo. Spuneam, Johan Cruyff a construit prima echipă de vis a Barcelonei cu Stoichkov în rol de protagonist. Recuperare frumoasă a lui Gică Mihali. Gâlcă de Jean Vlădoiu. Luptătorul Jean Vlădoiu, cel care a stat doar câteva minute la mondialul din 94, însă spiritul său a rămas. Tip foarte orgolios, un golgheter la un moment dat. Aselimeș n-a mai putut să joace și a revenit pe teren Prodan Junior. S-au făcut niște glume, nu? Da, pe seama lui Jean Vlădoiu la conferința de presă de ieri. Nu mai știu cine a zis. Poate joci mai mult în această seară. Da. Dar Jean Vlădoiu, așa cum spuneai și tu, a fost unul dintre jucătorii importanți ai acelei generații. Marco Sena pasă pentru Saviola, respinge pentru moment Mihali. Din nou Javier Saviola desface jocul în partea dreaptă. Acolo este Nuno Gomez. Saviola. Marco Sena. Carambeu lasă la Stoichkov. Stoichkov centrează. Rezistă defensiva noastră în fața unor adversari clar mai tineri și cu mai multă energie. Continuă să se facă valuri pe arena națională. Sperăm să vedem același gen de bucurie și în Germania, acolo unde Naționala de Fotbal a României revine la campionatul european după 8 ani. Nu uitați, partidele încep pe 14 iunie pe ProTV și pe Voio. La marginea terenului, Mihai Dedo alături de Florin Răducioiu. Te ascultăm, Mihai. Florin, ce să zic, sunt copleșit de atâta admirație, recunoștință, respect pentru acești oameni, pentru ce am însemnat noi în aceste multe. Da, e adevărat. Ce să spun, sunt cu adevărat foarte emoționat. Voi erați acolo în timp ce noi eram în piața universității. Da, adevărat. Și iată, asta e o recunoștință din partea acestor oameni minunați care au venit. Cred că este un record al acestei arene de... Nu s-a anunțat încă, dar am și spus, stadionul din ce știu eu are 55.635 de locuri. Cred că va fi un record. Da, faptul că atâta lume a venit pentru noi să ne vadă asta, repet, este o mare recunoștință și respect pentru ceea ce am făcut noi. Este incredibil, totuși au trecut 30 de ani, deci eu mă închin în fața acestor oameni. Evident că am dorit și noi ca oarecum performanța noastră să fie depășită cât mai repede. Eu aș vrea să trăiesc acele momente. Cine nu-și dorește? Poate cine știe, anul acesta băieții vor reuși să iasă din grupe și după care, cum am făcut și noi, totul este posibil. Nu am cuvinte, sunt copleșit, sunt emoționat. Culoare, emoție, spectacol. Da, exact. E adevărat, nu mai suntem tineri, cum vedeți. Nu mai este așa ușor să ajungem în fața porții, dar, repet, asta trece în planul secund, ceea ce este important, sărbătoarea fotbal românesc și ceea ce ați făcut și voi, televiziunea, ProTV-ul, eu știu, toți ziariștii care au contribuit și ei în acest întreaga mass media, pentru a promova acest meci fantastic. Deci, da, iată, după 30 de ani, încă suntem, să zic așa, de neuitat, pentru că e o generație de neuitat și prin acest eveniment rămânem în continuare, să zic așa, într-un fel în istorie. Așa este. Da. Mulțumesc mult. Eu vă mulțumesc foarte mult. Pe curând. Ceau. Numai bine, sănătate. Băieți, înapoi la voi. Același mare sufletist, Florin Răducioiu, l-am ascultat ceva mai devreme, este seara lor și seara noastră în același timp.
oameni care am trăit, am iubit această echipă națională, am trăit alături de emoțiile și acum suntem din nou împreună. Intră două arme secrete. Ioan Ovidiu Sabău și Gică Hagi. Da, revin. Vine și Ionuț Lupescu pe teren. Gică Hagi încă nu, dar era și Gică Hagi la marginea terenului. Acum Ionuț Lupescu poartă bandera ăla de capitan pe naționale. Ovidiu stângă pentru Sabău. Mai departe la Viorel Moldovan. Moldovan încearcă trecerea și reușește. Continuă Viorel Moldovan. Intră în careu. Centrarea lui Viorel Moldovan este foarte bună. Pasă pentru Vlădoiu. Jean Vlădoiu centrează și el, însă Paul Bodin reușește recuperarea. Aștepta Năluțu Sabău la 16 metri. Filipescu este elegant din apărare. E ok, Ionuț Lupescu. Da, lângă el Jari Litmanen. Iată faza. Cei doi au terminat îmbrățișați. Litmanen și-a încheiat de vreme cariera din cauza unor probleme medicale. A ieșit Stoichkov și a intrat Pandev, autora unui gol în prima repriză. O mingea pentru Goran Pandev mai departe, însă Gica Mihali are o intervenție superbă. Da, se pregătește revenirea pe terenul lui Gică Hagi. Probabil la prima pauză de hidratare, pentru că am văzut din 15 în 15 minute pauză de hidratare și în prima repriză. Publicul încearcă să impulsioneze pe jucători pentru măcar o egalare. Pasă pentru Viorel Moldovan. Mingea însă este prinsă de Sebastian Frei, care a intrat în poartă în această repriză secundă în locul lui Dida. Dorinel Munteanu și el la marginea terenului, alături de Gică Hagi. Da, poate fără Dida. Da, o să fie mai ușor. Da. Dida care a scos 2-3 goluri în prima repriză. Frei a avut o carieră lungă în fotbalul italian. Da, Marian Ivan și el pregătit să intre pe teren. Da, o nouă pauză de hidratare și apoi vor reveni pe teren Hagi și Dorinel Munteanu alături de Marian Ivan. Acel fan, copilul acela din tribună, nu a văzut cu siguranță niciodată la lucru vreunul dintre acești fotbaliști și cu toate astea a venit la stadion cu inima deschisă pentru a vedea un spectacol, pentru a vedea pe acei oameni despre care tatăl său probabil a spus că sunt cei mai mari din istoria fotbalului românesc. Acești oameni au făcut istorie, acești oameni ne-au intrat la suflet nu doar prin performanțe, ci și prin perseverență, prin muncă și printr-o etică a sportului extraordinară. De aceea avem peste 50.000 de oameni pe stadion în această seară și cu siguranță vom avea zeci de mii de oameni care vor merge în Germania pentru ca moștenirea acestor oameni să fie continuată de o națională a României, pe banca căreia va fi un alt Iordănescu, Edi, omul care a dus naționala României de pe primul loc la Europeanul din Germania. Un european care va fi la ProTV începând cu 14 iunie. Primul meci este cu Ucraina la München pe 17 iunie și avem nevoie de un star bond, așa cum a avut și această generație în America. Acolo a început firul narrativ care se închide în această seară. Sau poate că nu se închide, așa cum spuneai tu. Au lăsat o moștenire care trebuie cultivată. Pandev pentru Saviola. Doi jucători tineri în vână care încearcă să ne dea un nou gol. Însă acolo este Miodrag Belodedic. Hagi. Trecere superbă de Gökhan Ingler.
La marginea terenului, Mihai Dedu are un nou invitat, Viorel Moldovan. Te ascultăm, Mihai. Viorel Moldovan, care este foarte puțin obosit. Vio, bună seara! Bună seara! Cum ți se pare atmosfera? Pentru că noi oricum suntem copleșiți total. Atmosfera este senzațională. Să trăiești momentele acestea din nou în fața unui stadion arhiplin. După 30 de ani. E fantastic, da, într-adevăr, după 30 de ani, tot ceea ce s-a întâmplat și înainte de joc și acum în timpul jocului, superb. Păcat că nu am putut ridica un pic mai mult nivelul din punct de vedere fotbalistic. Vârsta, ce să facem, nu este ușor, într-adevăr. Încercăm să facem ce putem și noi, dar e clar că anii au trecut peste noi. Adversarul e de mare calitate, un pic... Și avem ocazie! Nu! Ocazie. Aproape, da. O să vină și golul. Poate e penalti, nu? Cred că avem penalti, nu? S-ar putea să asistăm la penalti. Nu e rău. Deci, cred că o să egalăm și poate o să și câștigăm, să vedem. Să dea Dumnezeu, până la urmă nu contează. Contează că voi ați venit în seara asta aici și alături de voi sunt milioane și milioane de telespectatori. Mai mult ceea ce au făcut acești suporteri minunați care au venit lângă noi să ne susțină, să petreacă acest moment minunat împreună cu această generație. Mulțumesc, Viorel Moldovan. Penalti, să-l urmărim pe Gică Hagi. Hagi! Gică Hagi marchează pentru 2-2. Da, înscrie cu scăriță, cum putea să înscrie altfel Gică Hagi. Îi zicea o panencă, să-i zicem un Hagi în seara aceasta. Un val de bucurie s-a revărsat din tribune. Gică Hagi reușește să marcheze. Decarul de vis al generației de aur. Șutează puternic pe centru. Dania. Au avut senzația că a băgat piciorul sub minge. A șutat puternic. N-a vrut să riște nimic. Și a reușit să înscrie. Bucuria sa va rămâne în istoria fotbalului românesc. Carandă încearcă o verticalizare, dar nu iese. Ai noștri vor mai mult pentru că așa au vrut tot timpul. 2-2 nu-i destul. Jean Vlădoiu întoarce. Prodan Junior. Da, pentru Gică Mihali aici. Au ridicat liniile băieții în albastru, reprezentanții selecționate mondiale. Ioan Ovidiu Sabău pentru Hagi. Hagi reușește să-l depășească elegant pe Goran Pandev. Din nou Neluțu Sabău. Scoate mingea din acea zonă congestionată. Gică Mihali. O pasă greșită, însă Stelea păcălește pe Saviola. Autorul golului din prima repriză, Panduru, e la marginea terenului, pregătit să reintre pe teren. E și Corneliu Papur acolo. Dar nu e prea mulțumit Jose Mourinho. A fost 2-0 echipa sa. Uite un alt domn ambițios. Da. Jose Mourinho. Și ce ambițios. Nu vrea să piardă niciodată. Spunea că se pregătește să revină pe banca de antrenori. Întrebat dacă are chef de o vacanță, așa cum are chef Jurgen Klopp. Mourinho spunea că Klopp are altă personalitate. Eu sunt supărat atunci când nu mă antrenez. Da, interesant unde va ajunge Jose Mourinho, pentru că se discută de un salariu faraonic propus de Beşiktaş pentru o mutare în Turcia. Vom vedea dacă Jose Mourinho va accepta acest lucru. A primit la un moment dat o propunere din partea Federației Portugheze. Dacă îi pare rău
că nu a acceptat, însă el vrea să fie zi de zi pe teren și nu mai mult pe avioane pentru a ajunge să vadă jucători. Da, se considera mult prea tânăr atunci, acum 2 ani, doar acum 2 ani. Și își dorea să antreneze zi de zi, să joace din 3 în 3 zile. Ce momente frumoase! Ovidiu stângă semnează autografe. Ceva mai devreme Gică Hagi a provocat foarte multă panică acolo în acea zonă, pentru că foarte mulți oameni s-au bulucit să ia autograf de la el. El stătea pe bancă și a fost chemat să dea un autograf, dar n-a scăpat cu unul și bineînțeles au venit foarte, foarte mulți oameni. Gică Hagi, simbolul fotbalului românesc până la urmă. Unul dintre cei mai mari jucători pe care i-a văzut lumea în ultimii 30-50 de ani, poate. E într-o galerie selectă a marilor fotbaliști din fotbalul modern. Da, e unul dintre cei 100 mari ai lui Pelé. Nu avea cum să lipsească. În Dakar cum au fost puțini. Și spuneam cum nu prea mai sunt. Pentru că fotbalul a evoluat, să joacă pe alte coordonate. Da, fotbaliști ca Gică Hagi nu se mai fabrică. E un alt fotbal acum, s-a transformat fotbalul. E un fotbal în care oameni ca Pep Guardiola vor ca jucătorii lor să joace extraordinar de organizat și rezultatele, bineînțeles, primează acolo unde sunt bani, din ce mai mulți. Pandev cu flair balcanic încercă să-l lobeze aici pe Stella. Unde e lipsi mult. Offside de această dată. Această pasă lungă. Suntem aproape de minutul 70. Gică Hagi foarte nemulțumit. Ar vrea mai mult de la coechipierii săi. Uite, probabil ați văzut în ultimii ani acel film făcut despre generația senzațională lui Michael Jordan și cât de mult cerea Michael Jordan de la coechipierii săi. Gică Hagi este Michael Jordan al României. Totdeauna și-a dorit foarte mult de la coechipieri, a dat foarte mult pentru echipa națională și continuă să dea pentru fotbalul românesc, pentru că dacă ne uităm la actuala generație, cea care va merge la campionatul european din Germania, sunt mulți jucători care au fost crescuți sau au trecut prin Academia de la Ovidiu. Imaginea aceea cu un Hagi frustrat, cred că spune multe. Spuneam, acea generație a avut ingredientele secrete ale succesului. A avut orgoliu, a avut disciplină, așa cum spuneai tu. A avut o etică profesională particulară. Dar cred că e vorba despre orgoliu, despre mândrie. Să vrei să fii cineva. Iar atunci când porți tricoul echipei naționale, când auzi imnul înaintea unei partide de fotbal, înseamnă enorm. Indiferent dacă ai o selecție sau 10 sau 50 sau 100. Urcă Ioan Ovidiu Sabău. Centrarea lui Sabău. Minge însă oprită elegant pe piept. Brunea s-a ridicat și împreună cu Dan Petrescu discutau acolo despre această fază. Cristian Carambă îl are pe Javier Saviola lângă el. Saviola deschide în dreapta. Nu l-am văzut pe Rivaldo în repriza a doua, dar îl văd pe Levan Kobiashvili pe teren. Un gruzin mai puțin cunoscut și gruzinii au avut jucători foarte buni. Mi-au aminte de Kahabar Kaladze, care a făcut carieră în Italia în tricoul lui AC Milan. Da, o echipă a Georgiei calificată în premieră cu la Guaradona. campionatul cu Kvaratskhelia, într-adevăr. Guaradona de Napoli, calificată în premieră la campionatul european din Germania. Performanță senzațională pentru această generație a Georgiei. Iată că ceva mai puternică din mai multe puncte de vedere decât ce au reușit generațiile anterioare. Gică Hagi. Banderola echipei Stelelor Lumii este pe brațul lui Paul Bodin. Gică Hagi cu o pasă luminoasă. Acolo este Dorinel Moldeanu. Așteaptă pasa la Panduru. Centrarea lui Dorinel Moldeanu. Și gol!
acțiune frumoasă. Cât de liber era Costel Gâlcă, bine pentru noi. Lovitura de cap este impecabilă. Banduru, una dintre vedetele serii, cu un gol magnific în prima repriză. Aici Hagi schimbă fantastic direcția. O diagonală excepțională și Dorinel Munteanu, omul cu centrarea la gol. Totul pleacă de la pasa magică din stângul magic al lui Gică Hagi, care a luminat jocul cu această deschidere a lui Dorinel Munteanu. Centrarea acestuia, ca la carte, Costel Gâlcă cu unul dintre foarte puține goluri cu capul din carieră. El avea într-adevăr multe calități, dar golurile cu capul i-au cam lipsit. Dă acum un gol cu capul, golul de 3-2 și iată, mai avem aproximativ un sfert de oră până la 20 de minute, probabil până la finalul acestei partide în care fotbalul a fost pe același plan cu emoția. Din nou Carambeu pentru Saviola. Iese bine Ioan Ovidiu Sabo. Hagi nu avea un om în față, s-a uitat, a scanat foarte bine zona, însă nu avea cui să trimită. Da, crește entuziasmul când mingea este la Hagi. Acțiune periculoasă. Ajunge Marian Ivan, în care el aștepta la finalizare la 11 metri. A mai puțin cunoscută activitatea lui Marian Ivan, care crește copii la Brașov, împreună cu Mugurel Buga, are o școală de fotbal acolo. Mulți dintre oamenii de pe teren sunt foarte vizibili. Marian Ivan nu este neapărat în această categorie, însă faptul că încearcă să găsească noi staruri pentru fotbalul din România e lăudabil. Din nou Hagi și crește temperatura pe arena națională. Hagi lângă Bodin, centrarea lui Hagi. La urmă, minge scoasă din careu. Marian Ivan aștepta acea centrare. Hagi avea și are în continuare un drept excelent. Noi ne aducem aminte doar de stângul lui magic. Avea un drept fantastic Hagi. A marcat goluri mari cu dreptul. Centrează aici cu dreptul după o cursă impetuoasă, tipică pentru el. Revedem golul antrenorilor din Superliga. A pasat Hagi pentru Dorinel Munteanu, iar Costel Gâlcă a înscris pentru 3-2. Da, Hagi promitea un nivel tehnic ridicat, un nivel tactic ridicat. Spunea, suntem mulți antrenori pe teren, să vedem cum ne înțelegem când vine vorba de strategie. S-au înțeles bine aici. O pauză de hidratare. Suntem în minutul 76. Unul în care eu strig România și voi strigați victorie din nou. România! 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 Mulțumim frumos, Arena Națională! România! România! Un Gică Hagi epuizat, dar un Gică Hagi care nu renunță. A revenit pe teren, bineînțeles. A reușit golul de 2-2, iar apoi a deschis foarte frumos jocul în partea stângă la golul de 3-2. Rezultatul care se află acum pe tabelă. A revenit Cristian Panucci pe teren, a revenit și Karagunis. Karagunis s-a ratat doar câteva minute. Panucci aruncă de la margine. Ultimul sfert de oră. Marco Sena a rămas și el pe teren. Maicon revine. Pasă cu exteriorul. Maicon, bineînțeles, și el pe teren. Ce jucător era Maicon. Unul dintre cei mai buni laterali ai Braziliei. Fundaj, dar era mai mult atacant. Un atlet excepțional. Fault acum al lui Ionuț Lupescu. Karagunis, lovitură liberă. Sunt câțiva specialiști.
Să vedem cine va executa până la urmă. Dacă era Rivaldo pe teren, erau clare lucrurile. Marco Sena se pare că îi lasă mingea lui Karagunis. Grecul foarte ambițios, vrea să marcheze, a fost aproape. Trimis în bară în prima repriză. El e faultat de Lupescu aici. Sena își face zidul și ia poziția în poartă. Crezut că Panucci îl păcălește pe Karagunis și execută el, dar până la urmă grecul este cel care trage puternic în zid. O minge care lovește pe... cred pe Prodan Junior, da? E mai tânăr. Într-un fel e mai bine că nu a fost lovit puternic un fost mare jucător. Nu Marco Sena. Pasa lui Marco Sena este spectaculoasă și eficientă în același timp. Din nou Sena. Sena șutează. Gică Popescu reușește să spingă. Rezistăm în aceste momente unui asalt echipei Stelelor Lumii. Panucci, nu, acolo e Dorinel Munteanu, pe acolo nu se trece. Panduru. Nu este fault, jocul continuă. Dorinel Munteanu încearcă să ajungă, dar până la urmă Prodan Junior scoate în corner. Tânăr și-a pus osul din primul și probabil până în ultimul minut. Minge la Saviola. Le trimite în peluză. Vedem dacă va fi un suvenir pentru fanii din acea zonă. Gabi Balint, secunda lui Angel Iordănescu la acel mondial din 94. Și el a marcat niște goluri mari cu Țara Gaidă. Că tot vorbeam de Bodin și în prima repriză, care a jucat cu selecționata țării Gailor împotriva României și în preliminarele pentru să nu uităm din 94. Că în 1989 la acea calificare senzațională a naționalei la mondialul italian a marcat pe Ghencea împotriva Danemarcei Balint și Sabou. Ei au fost marcatorii. Un Sabou foarte tânăr, dar un Sabou extrem de valoros la acea vreme. În spate pentru Karagunis, însă grecul nu reușește să îmblânzească acel balon. Saviola pentru Karagunis. Karagunis nu are prea multe soluții, ne apărăm bine, ne apărăm mult calm. O centrare pentru Karagunis. Karagunis șutează, nicio emoție. Marius Lăcătuș la marginea terenului. Vă ascultăm. Da, deocamdată Mihai Dedu nu e pregătit. Mihai Dedu, ne auzi? Știm că l-ai pe Marius Lăcătuș lângă tine și te ascultăm. Da, Marius Lăcătuș este lângă mine cu ceva mai mult. Tricoul e mai mare, atât. Tricoul nu e chiar foarte mare, dar e cam măricel, să zicem așa. Sigur că a trecut o perioadă foarte lungă de timp de când n-am mai prea făcut mișcare, sau mai bine zis, n-am făcut deloc de vreo 4 ani și cred că acest lucru se vede. Se vede și tu, la tine se simte. Și se simte, sigur. Dar e sănătos, ești bine, da? Toate sunt bune, da, toate sunt bune. Îmi spuneai mai devreme dacă poți să te ridici de pe scaun. Păi dar știi cum e, că după această perioadă de antrenamente, vreo 7-8 zile, parcă mă dureau toate și chiar și astăzi, înainte de joc, așa, parcă gemenii mă cam înțepau. Nu-i nimic, să-i înțepi și tu pe ei. Două vorbe de atmosferă. Atmosfera superbă, le mulțumim suporterilor că, iată, sunt în număr atât de mare alături de noi, semn de respect pentru tot ceea ce a făcut această echipă națională, de această generație în toată perioada, să spunem, 94-2000, cu rezultate extraordinare și chiar unii dintre noi chiar și 90. Asta vreau să spun, decada 90-2000. Ceva acum pentru viitor? Să ne spui, vrei să joci undeva la profesioniști? Glumesc. Chiar mă gândeam acum, aștept oferte. Poate la Oviedo, zic. Da, la Oviedo merg acum, din septembrie, din octombrie merg până de Revelion, merg la Oviedo. În Spania o să fie foarte frumos. Nu te-au uitat cei de acolo? Nu. Și nici-o pe ei. Corect. Mulțumim mult de tot, Marius Lăcătuș. Toate cele... Numai bine. Sănătate. Înapoi la voi, băieți. Noi nu-i vom uita niciodată pe acești oameni pe care vedeți în tricouri galbene.
evoluând în această seară. Generația de aur, decada de aur a fotbalului românesc, așa cum spunea și Mihai Dedu, într-adevăr o generație care a început performanțele în 1990 cu o revenire după 2 decenii la campionatul mondial și a continuat în crescendo tocmai pentru a arăta faptul că fotbalul românesc este acolo sus. Pasa lui Hagi pentru Panduru. Animație în tribună de fiecare dată când Hagi atinge balonul. Panduru întoarce la Prodan Junior. Coborât Belodedici. Dar a fost foarte disciplinat, a respectat fișa postului. Gică Popescu. Să pentru Gâlcă. Sabău curge bine această fază, însă Sabău n-avea cum să ajungă la mingea trimisă de fostul său coleg de la Dinamo, Ionuț Lupescu. A fost un mix foarte interesant această generație, jucători care erau rivali în campionat la început, apoi au plecat în străinătate, dar începutul a fost în România la echipele importante. Pandă intră în careu, lângă el este Dorinel Munteanu. Intervenție excelentă a lui Gică Popescu. Gică! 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 Popescu! Centrarea este lungă. Balon însă până la urmă scos din careu. Panduru. El a dat semnalul revenirii. Vă amintesc că a fost 2-0 pentru echipa starurilor mondiale. Panduru a marcat primul pentru echipa noastră. Asta lui Lupescu un pic cam lungă. 5 minute până la final. 3-2 pentru echipa generației de aur. Maicon, capul sus, găsește pasa. De vedere al energiei, Maicon, Karagunis, Saviola au fost, Pandev chiar au fost peste așteptări până la urmă. Sunt din altă generație, trebuie să spun lucrul acesta. Da, bineînțeles, asta e clar. Mai tineri cu 5, 6, 7 ani, se simte. De 15 minute pentru Karagunis vrea mingea și faultează. Jucă cu o dorință fantastică, Iorgos Karagunis. La marginea terenului Dorinel Munteanu alături de Mihai Dedu. Te ascultăm din nou, Mihai. Da, mulțumesc. Dorinel Munteanu este lângă mine, ușor obosit, dar este normal. Și vreau să spun ceva. Felicitări, ai jucat chiar foarte mult în această seară. Vă mulțumesc, mulțumesc. Dacă alergi, e normal să fii obosit. Dar e important că am alergat cu folos până la același minut. Dorinel, să spun un secret, eu nu am alergat și sunt obosit. Da, eu cred că fiecare dintre noi am vrut să demonstrăm publicul că încă mai putem la vârsta noastră, așa că a fost o partidă echilibrată. Atmosfera foarte frumoasă. Vă așteptați la așa ceva? Nu mă așteptam, dar știu că toată lumea ne iubește. Exact. Și n-a uitat nimeni. Parcă ieri s-a întâmplat tot ceea ce s-a întâmplat și ați scos oamenii în stradă și ați făcut din noapte zi. Așa este. Acele momente nu pot fi uitate de nicio generație. Chiar generația de vârsta noastră, generația mai tânără sau acum și mai tânără. Copiilor noștri. Am intrat în istorie și vom rămâne în istorie. Eu îmi doresc ca naționala noastră la campionatul european să obțină cel puțin cât am obținut noi la primul campionat mondial din 94. Vă felicităm și mulțumim încă o dată pentru tot ce ați făcut și mulțumim pentru această seară. Numai bine! Doamne ajută! Da, băieți, înapoi la voi! Mulțumim, Mihai! Ultimele secvențe ale meciului cu avantaj pentru noi pe tabelă. Revenire de la 2-0. Goluri frumoase și repriza a doua. Hagi încă pe teren și încântă în continuare. Descoperă acum cuponul tău surpriză din Kaufland Card Digital. Activează-l, vino la cumpărături și trăiește emoția meciului. Kaufland. Gică Hagi, o noapte magică, din nou în tricoul galben.
tricoul pe care l-a făcut celebru în toată lumea. Revedem o ultimă clipă de magie pe care Hagi a încercat-o în fața lui Karagunis. Lovitură liberă pentru selecționata mondială. Karagunis hotărât să marcheze la București. Să vedem dacă o va face. O să aibă o sară lungă Hagi. Are multe autografe de dat. Sunt mulți copii care așteaptă la coadă. Spuneai copii care au auzit o poveste frumoasă în această seară. Povestea generației de aur. Da, Hagi continuare a saltat și așa va fi pe parcursul întregii seri. Negâlcă și recuperează un fault asupra lui Karagunis. E deja nervos grecul. Da, am văzut, este super motivat. Foarte motivat, într-adevăr. Mai zice că se bate pentru un trofeu. Da, Cristian Panucci va executa această lovitură liberă. Marcat împotriva Naționalei României la Euro. Încheierea partidei, doamnelor și domnilor, rămâneți alături de noi, urmează festivitatea de prechiere. După finalul partidei, mașinile din interiorul stadionului și după final, bineînțeles, acum o centrare spinge Berodedici. Sabău, e înconjurat Sabău, jocul continuă. Panucci, Karagunis, faultat de Marian Ivan. Este lovitură liberă din nou pentru selecționata mondială, minutul 90. E ultima șansă pentru acești campioni mondiali, campioni europeni, balone de aur pe teren pentru a egala generația de aur. Câștigător de Champions League. Karagunis este și el campion. Câștiga titlul european. Da, bineînțeles. Cu acea echipă a Greciei condusă de Rehagal, probabil cea mai mare surpriză din istoria fotbalului. Suntem în minutul 90. România 3. World Star Boy. Lovitură liberă pentru minute de prelungiri până în minutul 94. Panucci vrea ca zidul să stea acolo, execută Karagunis, respinge ai noștri acolo, zidul, Gica Popescu și-a făcut treaba. Karagunis și Panucci într-un moment destul de aprins. Asta înseamnă să ai ADN de campion. Asta înseamnă să fi fost fotbalist profesionist. Șutează Karagunis, însă mintea se duce pe lângă. Siguranță cei doi se vor împăca, nu am nici cea mai mică emoție. Yorgos Karagunis este cel mai selecționat elen din toate timpurile. Mulți recordmani de asemenea pe teren. Cei mai buni marcatori, cei mai selecționați jucători din istoria echipelor lor naționale. 54.967 de spectatori la această partidă. Este record pe arena națională și ne bucurăm că se întâmplă acest lucru pentru generația de aur, pentru oamenii care ne-au scos în stradă, pentru oamenii care ne-au pus pe harta fotbalului mondial. Da, se joacă practic cu casa închisă. Atmosfera este excepțională. Atmosfera care aduce aminte de America 94. Generații de aur și puteți câștiga ultimele tricouri în ediție limitată semnate de toată echipa. Mai încearcă o dată World Stars prin Pandev, Saviola este aici. Inler, în careu, Gökhan Inler. O minge trimisă în careu, însă defensiva noastră rezistă, așa cum a făcut-o multe momente în partidele mari. Ultimele secvențe ale meciului. Vor fi acțiuni și după încheierea partidei, sesiuni de autografe, iar noi rămânem în direct pe Voio pentru a comenta aceste momente. Din nou Cristian Panucci, avansează italianul. Nu-l atacă nimeni, Panucci nu reușește centrarea.
E acolo Lupescu. Sabău pentru Viorel Moldovan, revenit pe teren pentru acest final de partidă. Kobiașvili a reușit recuperarea. A jucat puțin și Zaccardo, care a fost campion în Germania cu Wolfsburg. Record de audiență pe area națională. Minge este respinsă pentru Gârcă, care lansează pe Viorel Moldovan. Kobiașvili reușește să-și recupereze poziția foarte bine acolo. Intrați pe Instagramul Generații de Aur și puteți câștiga ultimele tricouri în ediție limitată, semnate de toată Frumos agăță mingea Gökhan Miller, dar nu reușește să o îmblânzească. Vine Panduru. Îi lasă lui Gâlcă mai departe pentru Panduru. Viorel Moldovan este în partea dreaptă. Momente de final ale acestei partide cu Ionuț Lupescu nereușind să agațe mingea. A venit Karagunis, care aleargă enorm. Mai poate Karagunis? Da, Gökhan Miller. Panucci. Panucci a încercat o pasă și Pane Preda face și el show. Portarul care a ajuns la mondialul din Statele Unite de la Petrolul. Da, unul dintre momentele serii. Această fentă. Și e moment de final. Moment de final pentru meciul dintre generația de aur a României și o echipă selecționată mondiale, un jucător excepțional din istoria fotbalului. Victorie pentru România, o victorie în care au marcat Panduru, Hagi și Gâlcă. Pandăm și Rivaldo pentru adversar și Rivaldo, care este bun prieten lui Gică Hagi, vine des în România, colaborează la Constanța, băiatul lui joacă în România. Hagi cu gol din penalti și cu acea pasă senzațională la gol de 3-2, acea diagonală pentru Dorinel, care a centrat pentru Gâlcă. Da, am văzut pe teren jucători excepționali, am văzut pe teren jucători care au dat totul pentru acest tricou galben al României. Iată echipa. Brunea, Petrescu, Prodan Junior, Pelodădici, Dorinel Montano, Sabău, Lupescu, Gică Popescu, Ilie Dumitrescu, Radu Cioiu, Gică Hagi, Bogdan Stelea, Ștefan Preda, Marius Lăcătuș, Viorel Moldovan, Adrian Ilie, Gică Mihali, Pasara Panduru, Ion Vlădoiu, Costel Gâlcă, Corneliu Paporovic în stângă, Marian Ivan și Iulian Filipescu. Aplauze în picioare de la 50.000 de oameni de pe stadion, peste 50.000 de oameni pe stadion și cu siguranță milioane de oameni în România. Cristi Petre și Ion Alexandru, vă mulțumesc pentru atenție, vă mulțumesc că ați stat alături de noi în această seară magică pe Arena Națională. Continuă transmisia pe voi. Mulțumim, la revedere! România, ai fost